Salutare prieteni! Așa cum am promis data trecută, am adus un nou produs la test, la review. Data trecută v-am prezentat hangerele de la BiteKeeper, de la Ripton, iar de această dată am un set de 4 avertizori plus stație, BiteKeeper Cube, de la producătorul Ripton. Este foarte interesant acest set de avertizori pentru că vin cu unele funcții nemai întâlnite la alți producători. Vom vedea că au unele funcții care s-ar putea să-și merite bani. În primul rând remarcăm calitatea materialelor, sunt destul de solizi, sunt fabricați din plastic, dar este un plastic dur, un plastic care se simte chiar premium, vorbesc de avertizori, însă stația este fabricată dintr-un material de aliaj, se simte în mână foarte, foarte solidă. Consider că este un avantaj fiind din metal pentru că de fapt stația este cea mai predispusă la căzături, avertizorii întotdeauna stau pe rotpot. Un alt lucru care este foarte important este faptul că au o rază foarte mare de acțiune între avertizor și stație. Este o rază de 500 de metri, mai mult decât suficient cam pe oriunde ați pescui. Au acumulator intern, nu trebuie să schimbăm baterii la ei, nu au baterii interschimbabile. Au o baterie de 1200 de mAh, o baterie care ajunge până la 30 de zile la stație și 20 de zile la avertizori. Se încarcă magnetic, au un pachet, chiar două încărcătoare cu care vin, iar ca și avantaj este faptul că întotdeauna știi câtă baterie ai la avertizor, nu mai stai cu gândul că trebuie să-ți iei baterii de rezervă să ai la tine tot timpul, mai ales că în aplicație întotdeauna vezi, poți verifica nivelul bateriei, iar dacă de exemplu nu ai mai verificat de mult nivelul bateriei și ai plecat pe baltă uitând să-i încarci, ei se pot chiar încărca de la o baterie externă, direct montați pe rotpot și astfel salvați partida respectivă. Avertizorii și stația au câteva butoane de unde putem schimba câteva lucruri, însă adevărata magie se întâmplă în aplicație, unde avem o plajă foarte mare de customizare, aplicație care este disponibilă și în Android și în iOS, dar revenim imediat la aplicație. Putem controla și direct de pe avertizori și stație unele funcții, limitare, bineînțeles, nu au toate funcțiile pe ei, deci este butonul de power, se ține apăsat în lateral. Avem butonul de volum, tonul, și sensitivitatea. Iar pe stație avem doar butonul de on-off în lateral și două butoane, unul de volum și celălalt unde scrie mod este pentru a schimba între modurile de sunet, sunet plus vibrație sau doar vibrație. Acum este sunet și vibrație, acum este doar vibrație și acum este doar sunet. Cam astea sunt modurile ce le putem selecta rapid, direct de pe avertizori și stații. Acești avertizori sunt certificați IP66, sunt rezistenți nu doar la ploaie și intemperii, dar pot fi scufundați cu totul în apă și funcționează fără probleme. Disponibil în două nuanțe, varianta pe negru și varianta pe alb, cu mențiunea că această variantă pe alb o să apară în scurt timp, nu știu, la nivel de o săptămână, două, până într-o lună. Avem certitudinea că se va regăsi în portofoliul Ripton România. Vă las link în descriere de unde puteți să comandați. Avertizorii au și inserții de cauciuc pentru a preveni alunecarea lansetei, foarte util mai ales atunci când pescuim cu vârfurile lansetelor în jos. Revenind la aplicație, haideți să vedem ce putem modifica. În momentul de față ne afișează doar 3 avertizori pentru că atât am conectat eu la această partidă, se pot conecta până la 8 avertizori. Primul buton este de drift mod. Acest mod drift ne ajută foarte mult pe furtună, pe vânt, cum avem și în această partidă, elimină trăsăturile false. După cum vedem, când apăsăm acest buton, se setează automat pe toți 3 avertizori în același timp 10 cm. Ne apare o linie albastră aici sub fiecare. Asta înseamnă că avertizorul va suna doar în momentul în care peștele va lua 10 cm de fir. După cum vedem, avem o plajă de la 5 cm până la 20 de cm. Este foarte util și atunci când dormim și nu vrem să ne deranjeze orice bip să ne trezească, doar atunci când peștele ia fir mai mult să sune avertizorul. Apoi avem funcția de mut, foarte utilă atunci când reașezăm lansetele să nu deranjăm pe nimeni. Iar apoi vedem bara de volum care este afișată și în decibeli.
și imediat de desubt nivelul bateriei. Iar apoi dacă intrăm pe fiecare avertizor în parte, vedem că are o denumire pe care o putem modifica. Apăsăm pe creionul acesta și putem modifica denumirea. De exemplu, punem un boiless de 24 la cărlic și vrem să scriem aici boiless 24 sau punem un pop-up, sau pur și simplu lanseta 1, lanseta 2, cum doriți. O să vedeți de ce este utilă această funcție, pentru că avem și un jurnal, dar ajungem și acolo. Imediat de desubt avem butonul de mute pentru acest avertizor selectat, bara de volum, apoi avem tonurile de sunet, putem seta de aici direct din bara aceasta. Sau aici pe Custom Audio putem selecta foarte multe sunete, sunete de laser, de păsări, claxon de mașină și așa mai departe. Și nu numai atât, după cum vedem avem și un buton de Select Audio care ne duce în meniul telefonului și putem selecta ce avem în telefon și asta înseamnă că putem să alegem o melodie sau putem să înregistrăm noi ce sunet vrem. De asemenea putem selecta sunetul de run să fie diferit față de sunetul drop, iar apoi avem bara de sensitivitate și aici vedem că putem să selectăm de la 1 mm, 3 mm, 6 mm, 9 mm, 12 mm, 24 de mm, 30 de mm, 40, 60 și 90 de mm. Mai jos putem vedea ce culori putem alege: roșu, verde, galben, albastru, mov, iar pe ultimul buton avem un întreg spectru RGB de unde putem să alegem o culoare personalizabilă. Așa cum vă spuneam mai devreme, avem un jurnal în care avem toate alarmele trăsăturilor și la câți milimetri a fost setat, fiecare trăsătură în parte. Cum spuneam, și aici este foarte util dacă vreți să dați un nume la fiecare alarmă. De exemplu, cum am spus mai devreme, punem denumirea boiless-ului, ce fel de mărime, ce fel de culoare, ce fel de aromă, pop-up la fel. Și atunci, la sfârșitul partidei, avem un jurnal foarte complet și putem reține la ce a mers cel mai bine și astfel să ne îmbunătățim partidele de pescuit. Un alt atu al acestor avertizori este faptul că primesc update-uri. Trebuie să intrăm la setări și vedem aici firmware update și aici aș vrea să vă dau un pont din casă. Am înțeles că la următorul update va veni o funcție de timer. Asta înseamnă că nu trebuie să mai folosim aplicații separate sau timere. Este foarte binevenită funcția asta. La momentul filmării acestui clip, setul de 4 este 2450 de lei pe site-ul Ripton, să vă las un link în descriere. Există și varianta cu 3 la 2200 plus stație și varianta 2 plus 1 la 1900. Nu sunt niște avertizori foarte ieftini, doar că vin cu niște funcții foarte avansate. Vin într-un hard case, aceasta fiind varianta cu 4, stația plus cei 4 avertizori. Iar aici regăsim un încărcător magnetic destul de lung, încă un încărcător, probabil s-au gândit să avem unul de rezervă, unul să-l avem la noi și unul să rămână acasă, încă unul care are doar un singur încărcător magnetic dacă vreți să încărcăm doar un avertizor sau, de exemplu, stația, și cam atât. Asta este tot ceea ce regăsiți în pachet. Puteți cumpăra separat și o lampă de cort, se numește BiteKeeper Firefly X1 BV Alarm and Light. Este o lampă care are o luminositate de 115 lumeni și o autonomie de 10 ore. Este o lampă destul de mare care are funcția de a lumina în timpul trăsăturii în culoarea avertizorului, dar și în modul alb. O vede aplicația la fel ca și pe avertizori. Are și posibilitatea de a suna, dacă vrem să sune și lampa, și un cârlic de agățare ușoară la cord sau unde vreți să o atașați. Un lucru care îmi place la Ripton este faptul că ascultă dorințele utilizatorilor și prin diferite update-uri pot adăuga anumite funcții care momentan lipsesc. De exemplu, unii utilizatori au cerut două funcții care lipsesc de pe acești avertizori, și anume prima ar fi faptul că nu au lumină de veche noaptea și a doua ar fi că nu au antifurt. Cu siguranță Ripton va adăuga și aceste funcții într-un viitor update.
În afară sunt foarte cunoscuți, acest brand la noi a intrat de puțin timp pe piață, tocmai de aceea eu o să vă mai aduc și alte produse la test. Aceștia sunt avertizorii cu care voi pescui în acest sezon. Sper că nu am omis nimic în acest prim contact, dar dacă ne urmăriți la partidele noastre vom mai discuta despre acești avertizori și funcțiile care ne plac în timpul partidelor. Așa că dacă vrei să fii la curent cu tot ce facem aici, nu uita să te abonezi și să lași un like la acest material. De asemenea, urmează și alte produse la test din portofoliul celor de la Ripton, așa că fii cu ochii pe noi și răsfăiește canalul nostru la playlist-ul review-uri dacă ai ratat vreunul. Până data viitoare vă spun fire întinse și să ne revedem cu bine!